Ah. Asta am început episodul foarte bine cu strănut. Ce pot să spun? Salutare băieți, ce faceți și bine ați venit la un episod. Asta este la episodul al doilea. Episodul al treilea, partea a doua din Seashore. Bun. Hai să mergem aici să vedem ce avem aici. Oh, perfect, exact ce aveam din noi nevoie. Îmi trebuie niște puncte de garaj. Garaj cart. Și asta, dacă tu mă oferă. Un sigur punct. Garaj trailer. Facem așa, luăm garaj trailerul. Atunci avem 2-4 puncte. Bun, hai să vedem care e primul garaj pe care noi o să-l facem. O să de jos, perfect. Așa, venim pe aici. Oricum avem... Oh, avem de dus. Cu duiumul chiar. Bun. Am mers momentan acolo. Eu nu dau seama pe care parte trebuie să merg. Drumul ăsta drept. Deci, avem ce merge până la destinație. Văd că n-am avut combustibil decât 200. Puțin. Maxim ar fi 270, cam așa. Luăm pe aici. Și o luăm prin că este adânc aici apa. Cred. Așa îmi bagă idee. Nu e chiar atât de adâncă pe cât am crezut eu. Sincer să fiu cu voi, mă gândeam că e mai adâncă, dar nu. Nu e. Opa, am dat în ceva. Mă uicez de naiba.
No! Hai mă, ce dracu! No! Fuck you, dude! Hai fă! Bă, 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 nu! Nu, futu-ți nația mătii! Nu! Nu damage! Ai faci, da! Bă, mă transform! Recovering garage! Fuck you, this shit! A, deci episodul ăsta trebuia să fie mega simplu, în pana mea, bă! Nu cred! Că n-am putut să trec acolo prin apa săzienilor, mă! Ai de viața ta că te distrug, mă! Nu, o luăm de la capăt! Dubla 2! Dubla 2 la mine în cap! Stai că eu de acum am început numai registrarea, prost de mine, că n-am pornit calculator, timpul. Nu știu cât o trecut, dar pun pare că o trecut jumătate de ceas, că dacă, bă, deci nu poate fi simplu, frate, e registrat un episod, adică... No! Ce faci, bă? Alo, unde dracu-i trailerul ăla? Ești nebun la cap? Position your truck correctly. Ești prost? E correctly poziționat. Alo? Dă-mă trailerul. Băgați-ai piciorul în măta. L-ai poziționat ca lumea, ce ai? Aha, trebuia să mă enervez tu ca să... Nu, era prea simplu dacă mă enervai, corect? Ce dracu? Na, atâta bătaie de cap pentru ce? Mergem exact pe mijlocul lacului, ce curacul lacua. Deci nu mă enerv... mă bag acolo și mă enervez, da? Deci nu se poate așa ceva, domnule. Cum să-mi pot eu să trec un lac? Măcar apa nu este adâncă. Și te-ai dilit la cap? Cum adică? Adică ce? Ce are lacul ăla? Are purici pe el sau ce? Prin el. În fine, whatever. Deci, nu. Nu, deci. Lacul Ciocaracu, acul locul ala, bla bla bla, așa? Cum l-o chema? Nu va scăpa de mine. Și vreau să merg exact prin mijlocul lui. Și dacă știu că vine măța și spune, nu, tu te să-mi acasă, să-i spun, du-te tu acasă. Nu, nu accept nu ca și răspuns, să fie clar. Că trebuie să mă lucur la cu cicuracul la cu la cu la la la. Așa? O să ne rutăm cu cicuracul la cu la ca la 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 la. Așa. No, hai. O, lâmpana mea de lac. Ce, mă conduce pe mine un lac? N-ai să vezi tu chestia asta, prietene. Sunt luptător și dacă ar trage și camionul ăsta, măcar o piec așa de braște, ar fi... Păi, ar fi... Țaaa! Ar fi super, dar nu vrea să treagă că e puturos camionul ăsta, e satana în el. Mă doar aminte, îmi podmolește aici într-o pietricuță. Chiar la începutul lacului, că ar fi genial. Deci, domnul lac, cicuracul, lacul, lacul, ala, la, la, așa. Mergi că dacă nu te sparg, îți dau la ficăței. Înțelegi? Ia un ficățel și-ți da la ficăței, na, mute-n pomolești. Păi, eu nu spun că camionul ăsta e... E pa... E satana, mă. Nu vrea să meargă numai... Doamne, dă să mori. Doamne, dă să mori. Ce mama dracu podmoloi. Deci nu se poate, domnule. Lasă-mă, mă, lacu, ciculaca, lacu, lacu, la, la, la. No, lacul ciculaca, lacă, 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 la, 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 la. Nu vrea să ne lasă să merem. Uite, am unde mai dă și pe parte. Zice, ce dracu, du-te pe parte. Deci, domnule, nu se poate așa ceva ca lacul, ni ca lacă, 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 la, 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 să ne face, să ne face, că, o chestie de genul ăsta. Deci, lacul e cica, lacă, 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 la, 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 la. Așa? Du-te în pana mea. Ai înțeles? Nu acem nu ca și, ca și răspuns. Du-te în pana mea. Dacă știu că mă afund până în China, mă, tot trec la cu ăsta, bă. Nici dacă știu că, nu știu, vine cică la caleca la, la sorta, eu tot o să trec la cu ăsta, ai înțeles? Capii și... Vezi, mergem cu milimetru pe oră, dar mergem.
Mai contează restul detaliilor, da, ce detalii. Vedeți? Un milimetru pe oră. Frate, tăti ceva decât nimic. Nisă copilul care băuse suc. Bun. Ala cu cica la cala cala la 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 la. Hai odată. Băi, trebuie să regăsesc și eu denumiri mai ușoare în pana mea, că cicalaca la calaca la calaca la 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 la, nimeni nu o să rețină numele ăsta decât eu. O să trebuie să atât viața cu nume ca cicalaca la calaca la calaca la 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 la, mă rog. Whatever, important e să trecem peste acest, peste această nebunie. Și nu vrea să treacă, din păcate, decât cu un milimetru pe oră. Uitați, mergem. Mergem cu milimetru pe oră. Nu știu dacă mut deasupra, parcă stăm pe loc, da? Până ne deplasăm sau stăm pe loc? Acum, sincer să fiu, ce naiba? Băi, eu cred că ne stăm pe loc ca și un palace aici. Ala cu cica la cala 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 la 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 la. Că mă enervez cica la cala la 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 la. Hai mai cu forță. Cica la cala. Ce dracu s-a auzit așa? Bă, eu vă spun că noi avem ceva să-i scoași după noi, mă, de face. Asta un pic. Nu știu ce chestia aia, dar mă rog. Face urât ca dracu și mi se face foarte ciudat. A, mă, ce Dumnezeu am, ce la intrare în lac te-ai împotmolit, Doamne, sacă-te. A, și nu mă enerva. Mei în pana mea că deja mă enervez. A, dă-te în spumele mării. Nu că ăsta dacă nu mă enervează, mă, măcar un milimetru pe secundă nu-i sănătos, știi? Camere în cu jumate de milimetru pe oră. Hai să-mi bag picioarele. Bravo. Hai camionule, hai că se termină combustibilul, băgam iaș banii la cec să se mulțească în pana mea. Hai că pus, ce tăracu, atâta te chinui aici pe o jumate de palmă de pământ, uite mă că îi dă drum. Capul meu îi dă drumul, da. În aer, cu parașuta. Ilie, dă-ți drumul că mă enervezi, Ilie. Hai odată. Deci camionul ăsta e bătut cu capul, deci n-ai cum. Dar nu înțeleg ce tăracu face, mă, dar mei. Nu știi ce are de gând să facă, vă spun eu, s-a afundă până le ia mama dracu și după aia, după ce s-a afundat, na, ce ai făcut, pe dracu ai făcut, nimic n-ai făcut, știu că n-am făcut nimic, în pana mea că dacă făceam ceva.
Deci fraților, s-a aproape ieșit din mama măsii apei. Și nu vrea să meargă, bă, nu vrea să meargă. Eu cred că ăsta vrea să mă nerveze rău de tot în seara asta, în pana mea, că așa ceva eu n-am mai văzut. Nimic de agățat, nimic, na, bravo. Bine că-mi dai apă. Nu, că asta mi-o răstornă, na, uite ce handicapat e, na. Hai, Rudolf, ce faci? Pana mea de prost. Știți, nu, care e povestea fericită în toată nebunia asta? Povestea fericită e în felul următor, că eu nu o să pot să continui și o să mă enervez rău de tot, pentru că se afundă camionul și eu nu pot să ies din mama măsii, știi? Și cu ce se o devină? Eu nu-s devină cu nimic, eu trag fix ce naiba se întâmplă aici, că nu mai înțeleg absolut nimic. Credeți că nu mai înțeleg nimic ca ce se întâmplă aici. Aha. Bravo, băiete, fii inteligent, ce mama dracu. Ne jucăm pe aici de a... Ce ne jucăm? Mi s-a rupt firul? Camionul ăsta, eu cred că ăsta e lovit de bombe. Ai de viața mea, dar tot lacul ăsta și n-ai de ce să stau. Uite că acolo e capătul, fută-i becul azi. Deci eu nu înțeleg ce am făcut greșit acum, băgam ia și picioarele în el de lac. Ai, și când mă gândeam că termin și eu mai repede un episod, hop, hop, gata. S-a blocat. S-a blocat, na, ce s-a blocat, nu știu ce s-a blocat. Bravo, te-ai blocat la măta! Normal că nu mi-ai, că-i cu bradul, copacul acolo, na. Cam ia și piciorul în el de copac să-mi bag. Cine dracul l-a pus acolo? Ai foarte nervat, mă, când vezi că te chinui în pana mea și ce rezolvi? Pă, mama supărării rezolvi, nimic. Că așa are chef jocul să meargă ca pixul, pana mea, și aici dacă mă ban, nu, n-o să pot să înaintez. Hai să văd, ghiciți de ce? Pentru că bolovenii, pana mea, pietri. Sau mere, mă? Ia.
Hai să vedem dacă merge. Băi, era prea simplu ca un episod să decurgă totul frumos, așa liniștit, fără niciun fel de probleme. Era prea frumos. Trebuia să fie ceva care să strice episodul, na, și fix placul cicaracula calacalalalalala. S-o găsi să-mi strice seara. Bravo, lacule, ba picioarele în tine. Mă, sincer, ești cel mai prost lac din toată istoria omenirii până la facerea planetei Pământ. Hai mai avem puțin și ajunge la destinație, ce mama naibii. Noi, n-o putut ea să marcă de acolo, atâta. Câțiva kilometri și ajungea la destinație în pana mea, dar nu. El o trebuie să-și bată joc de viața mea. La cu cicoraca la ca la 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 la. La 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 la. Lacul pisicilor e ăsta. Clar. În fine, e important să ajungem acolo și să-mi bat piciorul în el, că ne-o tras la timp de nu există. Am câștigat pe partea de dezvoltare hartă și am pierdut pe partea de ce crezi? Pe partea asta. Normal. Hai, dragă camionule, bagă-și viteză. Bun. Hai, aici prind el viteză, nu vă stresați, că așa mi-are acum, o să margă ca cu 100 la oră. Hai, domnul camion, ce aveți? Ce s-a întâmplat? Păi este greu cumva? Ciudate cum rămâne așa, știi? Ca și cum s-ar gândi camionul ăsta așa, mort și după aia își revine, știi? E foarte ciudat.
Apă, avem apă. Nu știu, camionul ăsta merge foarte dubios. Merge foarte, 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 foarte dubios, sincer. Nu înțeleg de ce, dar merge foarte, foarte aiurea rău. Nu știu, poate mi se pare mie, poate. Apar n-am, nu știu ce să zic. Hai mă, camionule, ce faci? Păi... O să fie puțin cam într-o parte, dar nu prea am ce să-i fac, din păcate. Asta-i treaba. Știu că am găsit garajul într-un final. Am reușit! Mă mergem la următorul garaj? Hai să terminăm și garajul ălalt. Și poate să fie foarte ok. Bun, deci noi suntem aici la Cicaracaracala cu la. Bă, deci trebuie să găsesc din mir, mă, așa, n-ai cum să dai așa din mir la ce, la... Cicaracaracala, la. Mă rog. Clar că nu mai revin niciodată. Chiar acolo e garajul? Pe bune? Păi ia să-i spărăm noi pe aici prin apele susorilor, munților de munți. Că mergem pe aici, că cred că ar trebui să ne lase pe la bariera aia, în teorie. Bun. Să mergem. Avem de mers ceva, dar nu e tare mult de mers. Ce-i asta, mă?
Unde o zbura ceara aia? Am auzit un cra, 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 cra. Dar ceara nu mai e. S-a dus, s-a plecat ceara. Să vedem și acum trebuie să o luăm prin lac. Corect? Vedem, se udă căsuța. Se udă căsuța. Dar uite-te cât de sus e căsuța asta. N-are niciun stres cu de adâncă e apa. Mi-e frică să mă bag cu ăsta, Doamne ferește, ce să fie frică, că știu că poate intra, fără nicio problemă, în zona asta. Gata, mă, băieți, aici nu se mai pune problema. Am ieșit la drum. Aici e simplu.
să iem. A, uite garajul. Am ajuns. Bun. Ia să vedem ce mai avem. Garajele sunt deblocate. Ce ne mai trebuie? Ne mai trebuie doar lumber mill-urile făcute. Hai să zic că aici aș face repede, că e... E mizilic, e aici aproape, știi? Dar... Cu restul ar fi puțin mai complicat, ce puțin cu... Să din partea de sus, cu lampul din partea de sus, dar... Mă rog, vedem în episodul următor. Ok, băieți, până data viitoare, cam aici a fost episodul ăsta cu garajele. Nu știu mai exact la câte minute m-am întins, pentru că am avut acolo probleme în apă și n-am avut timerul pornit. Dar sper să fie un episod totuși mai scurtuț, probabil de vreo 40 minute, ceva de genul. Ok, până data viitoare, nu uitați să dați un like și subscribe și să ne reîntâlnim cu mine la următorul episod, când va fi să îl lansez. Până atunci, mai bine și cele bune. Salut!